Vorbiți-ne puțin și despre atașamentul unui copil și cum se atașează acestea și ce înseamnă. Uh, Vedeți dumneavoastră, partea emoțională, spun specialiștii, memoria emoțională se formează cumva din ultimul trimestru de sarcină. Din punct de vedere al noua medicină, de fapt noua medicină germanică vine și spune că 9 luni înainte de formarea ovulului, fecundarea ovulului, apoi 9 luni în perioada de sarcină și apoi un an după ce s-a născut copilul, este o perioadă de formare, de pornire emoțională a copilului în viață. Adică este foarte important ce trăiește mama în perioada sarcinii, este foarte important cum sunt părinții înainte de formarea copilului, da? de formare, Eu cu 9 luni înainte de a fi format, da? De a se fecunda. Foarte interesant, Da, nu știam aceste detalii. Da. Noua medicină germanică vine și dovedește cumva că este foarte importantă și această stare emoțională a părinților înainte de această formare. Și spuneam, memoria emoțională se formează din ultimul trimestru de sarcină și apoi atașamentele, m-ați întrebat. Da. Funcție de cum este mama prezentă în relația cu copilul, în special mama, dar și tata, are importanță foarte mare în educarea copilului și în starea lui emoțională. Copilul poate forma un atașament sigur atunci când plânge, mama este acolo, se liniștește, îl liniștește, apoi iar plânge sau este foame, mama este prezentă și emoțional este acolo pentru copil. Apoi mai avem un mod de atașament evitant. Când mama răspunde odată copilului că plânge, a doua oară poate nu este prezentă, din nou este prezentă, funcție de stare emoțională a mamei sau, vedeți, dumneavoastră, mulți părinți, multe mame au plecat la serviciu după 3 luni de la nașterea copilului. Se întâmplă și acum în foarte multe țări. În foarte multe țări se întâmplă și acum și probabil sunteți generația aceea în care mama a plecat la serviciu după 3 luni, dat copilul la grădiniță, la creșe, educatoarea sau educatoare, cred că așa, era prezentă sau nu era, uneori funcție de stare emoțională, transmitea copilul simte atunci foarte mult. Mai avem un fel de atașament anxios. Atunci când mama este foarte anxioasă, e frică să nu pățească ceva copilul, aoleu, să nu pui mâna pe aia, să nu cazi, vezi că ăla e murdar. Și această anxietate a mamei că se poate întâmpla ceva cu copilul, se transmite copilului și acesta face un fel de atașament anxios. Să spuneți că după naștere, în funcție de cum se comportă mama cu copilul sau părinții cu copilul, acesta poate avea aceste stări. Da, 2 ani de zile sunt esențiali pentru acest atașament. Dar am spus, venim cu o pornire, cu un program de pornire, să numesc așa, 9 luni cu 9 luni și cu un an. Da? Aici se stabilește foarte mult traseul emoțional al copilului. Și mai avem un fel de atașament dizarmonios, când părinții sunt focusați pe ei, copilul este crescut poate de alte persoane, poate de un frate mai mare, întâlnim și astfel de situații. Și emoțional, părinții nu sunt prezenți în viața copilului. Absolut deloc. Pentru că ei sunt implacabili emoțional, probabil au anumite probleme de viață și nu sunt prezenți în viața copilului. Și bineînțeles, de la aceste atașamente, noi ca adulți preluăm aceste atașamente și în relația de la adult la adult. Și normal că un copil cu atașament sigur poate avea un atașament în relațiile mature, tot sigur, cel evitant, că vedem, intră în parteneriat și imediat fuge, nu mai vrea să stea în relație cu partenera, că nu știu ce i s-a părut,
dar de fapt el fuge din această relație pentru că ăsta e programul. Da? Cel anxios va deveni și mai anxios, mă va părăsi, tot timpul cu frică, dar dacă am făcut ceva ce nu i-a convenit și o să mă părăsească sau tot felul de idei. Bineînțeles că aceste atașamente nu sunt bătute în cuie. Ele se schimbă, o lucrezi cu tine. În școală ai parte de anumiți profesori, educatori care te învață, care îți arată compasiune, empatie, toleranță și atunci cumva începi să schimbi. Ceea ce ți se oferă, oferi și tu la rândul tău. Mediul contează foarte mult în educația noastră. Vedem, se transmit genetic anumite lucruri, dar mediul contează foarte mult în crearea personalității caracterului viitor.